Gheorghe Baptist din București. Și aș vrea ca împreună în acest moment care stă înainte, să venim cu bucurie înaintea Domnului, să venim cu smerenie, cu curăție de inimă. Și aș vrea ca Dumnezeu să ne vorbească fiecare dintre noi prin cuvântul lui Sfânt și să ne binecuvinteze. Aș vrea să deschidem împreună la Psalmul 25 și să dăm citire câteva versete. Nu am să citesc tot psalmul, deși m-am uitat la tot psalmul și am uitat la câteva lucruri, câteva motive de rugăciune, câteva motive care împreună să stăm înaintea Domnului această dimineață. Aș vrea să ne ridicăm și am să citesc primele 9 versete. Cuvântul Domnului spune așa: La tine, Doamne, mă înalt sufletul, în tine, Dumnezeule, mă încred, să nu fiu dat de rușine, ca să nu se bucure vrăjmașii mei de mine. Da, toți cei ce nădăjduiesc în tine nu vor fi dați de rușine, și de rușine vor fi dați cei ce te părăsesc fără temei. Arată-mi, Doamne, căile tale și învață-mă cărările tale. Povățuiește-mă în adevărul tău și învață-mă, căci tu ești Dumnezeul mântuirii mele. Tu ești întotdeauna nădejdea mea. Adu-ți aminte, Doamne, de îndurarea și bunătatea ta, căci sunt veșnice. Nu ți-aduci aminte de greșelile din tinerețea mea, nici de fără de legile mele, ci adu-ți aminte de mine după îndurarea ta pentru bunătatea ta, Doamne. Domnul este bun și drept, de aceea arată El păcătoșilor calea. El face pe cei smeriți să umble în tot ce este drept. El învață pe cei smeriți calea ta. Amin. Haideți să ocupăm locurile. M-am uitat la câteva lucruri și am observat în acest psalm, dacă vă uitați cu atenție, observați 3 lucruri principale și 3 motive pentru care vreau să ne rugăm în această dimineață. Și primul dintre ele se regăsește în primele 3 versete. Și dacă vedeți, atent, este vorba despre încrederea în Domnul, este vorba despre credință. Ceva ce ar trebui să ne caracterizeze pe fiecare dintre noi. Și nu vorbesc despre credința care aduce mântuire, pe care am primit în dar, după Harul Dumnezeu, ci vorbesc de credința care ne dă putere să mergem înainte, încrederea în Domnul. Și uitați ce spune aici: La tine, Doamne, mă înalt sufletul. Știți, este și o cântare. În tine, Dumnezeule, mă încred să nu fiu dat de rușine, ca să nu se bucure vrăjmașii mei de mine. Da, toți cei ce nădăjduiesc în tine nu vor fi dați de rușine. Vezi, psalmistul David, dacă citiți în Vechiul Testament, cu siguranță știți povestea lui cât de prigonit a fost, cum a stat fugat prin peșteri, a fost prigonit de Saul, a fost prigonit de multe ori chiar de vrăjmași. Dar vă spun, nici unul dintre noi în acest moment nu a fost în situația lui. Să fii în frică, să trăiești frica asta că cineva îți ia viața în fiecare zi. Dar vedeți, el aici își pune încrederea în Domnul și spune: ferice de cei ce nădăjduiesc în tine. Și acest lucru se aplică și în viața noastră. Cu adevărat ferice de cei ce nădăjduiesc în Domnul în ziua necazului lor. Și tot cred că este un verset foarte, foarte frumos, care pe mine m-a încurajat, pentru că noi ca și oameni tindem să ne temem. Și ce facem când ne temem? Și uitați ce spune Psalmul 56, versetul 3. Ori de câte ori mă tem, eu mă încred în tine. Vedeți, aici este o alegere, este o atitudine. Când vine îngrijorarea, când vine, să zic, o răceală, când vine o tuse, spunem: a venit tusea, a venit răceala, să vezi, acum o să stau la pat, o să am febră, o să am probleme, trebuie să-i dau pe toți din casa mea, să stau undeva într-o cameră, singur, acolo mă închid ca cineva să nu ia boala de la mine. Uite, vine factura, a venit întreținerea, uite ce sumă mare e acolo. O să fac la fel ca vecinul meu care n-a vrut să plătească, nici eu nu o să am. La muncă s-a auzit că dă afară, că tot felul de gânduri din astea. Dar vedeți, în mijlocul acestor, să zic așa, furtuni, în mijlocul acestor îngrijorări, când te temi, ești îndemnat să te încrezi în Domnul. Pentru că așa spune psalmistul, plin de încredere, spune: ori de câte ori mă tem, eu mă încred în tine. De aceea chemarea noastră ca și credincioși este că trebuie să avem credință și credința noastră se vede cel mai mult în încercări, în probleme, în teme. Dacă când te temi, dacă atunci când ești îngrijorat, îți pui încrederea în Domnul, așteaptă-te ca Domnul să lucreze. Așteaptă-te ca Domnul să lucreze. Și eu nu vorbesc că
am văzut în Cuvântul Lui Dumnezeu nu numai asta, dar am și trăit. De fiecare dată când am avut probleme, am venit înaintea Domnului și am zis, Doamne, și așa nu pot să fac nimic. Eu mă încred în Tine. Și sunt multe lucruri, nu am timp să vă povestesc acum în viața mea care s-au întâmplat și în care am văzut puterea Lui Dumnezeu și brațul Domnului. Apoi, un alt lucru care îl vedem din acest an pe care l-am scos așa un pic în evidență, este un lucru care din nou trebuie să ne caracterizeze pe noi și trebuie să fie un lucru care ne însoțește în fiecare zi. Și anume pocăință și cercetare. Pocăință și cercetare. Și pocăința știți foarte bine, și aș vrea să subliniez 3 lucruri. În primul rând, mărturisirea. Vreau să vă spun că eu înainte și am auzit foarte mulți oameni și poate și dumneavoastră ați făcut asta, în timpul zilei faci, gândești, vorbești, rătești, mai spui o vorbă care nu-i după voia Lui Dumnezeu, ai o stare, o îndoială, o necredință, nu știu. Și vii seara și spui, Doamne, te rog, iartă-mă toate păcatele pe care le-am făcut astăzi, îți mulțumesc, amin. Eu nu fac așa. Eu nu fac așa. Eu din Cuvântul Lui Dumnezeu am învățat să vin, Doamne, iartă-mă că am spus vorba aia, mărturisesc că este greșit. Doamne, iartă-mă, să zic că sunt la institut, sunt la școală, iartă-mă că am copiat, mărturisesc că asta este păcat. Te rog, iartă-mă. Doamne, iartă-mă că am batjocorit pe cineva, iartă-mă că am avut un ochi rău, iartă-mă, Doamne, mărturisesc că sunt de multe ori mândru, mărturisesc că sunt îngânfat, mărturisesc că nu vreau ca fratele meu să fie mai pocăit și mai smerit ca mine. Și toate lucrurile astea le aduc înaintea Domnului. Versetul 7 spune așa: nu ți-aduci aminte de greșelile mele din tinerețea mea, nici de fără de legile mele. Și apoi, dacă e să ne uităm, m-am uitat un pic și la Psalmul 32, spune versetele 3, 4 și 5. Câtă vreme am tăcut, mi se topeau oasele de gemetele mele necurmate, că zi și noapte mâna ta apăsa asupra mea, mi se usca vlaga cum se usucă pământul de seceta verii. Atunci ți-am mărturisit păcatul meu și nu mi-am ascuns fără de legea. Am zis, îmi voi mărturisi Domnului fără de legile și tu ai iertat vina păcatului meu. Vedeți? Este o siguranță. Știți, acolo spune David, curățește-mă și voi fi curat. Aici spune, îmi voi mărturisi și gata, s-a rezolvat, nu vei ierta. Vedeți cât de simplu este? Dar noi de multe ori venim și spunem, Doamne, iartă-mi toate fără de legile, toate păcatele care le-am făcut astăzi, amin. Nu. Trebuie să venim înaintea Domnului și să spunem, Doamne, iartă-mă pentru lucrul ăsta. Iartă-mă că n-am făcut lucrul ăsta. Le mărturisesc înaintea ta și tu mă vei ierta. Apoi, al doilea lucru care se încadrează în pocăință și iertare este recunoașterea stării noastre. Vezi? Domnul îl întreabă în Zaharia, știi tu ce înseamnă lucrul ăsta? Doamne, nu știu. Vezi? De multe ori, noi nu ne recunoaștem starea. Știu eu, Doamne, știu ce trebuie să fac. Dacă am citit eu în Biblie, știu eu, nu trebuie să-mi zică mie frate, nu trebuie să zică fratele meu în vol, știu eu ce trebuie să fac. Dar versetul 11, uitați ce spune. Pentru numele Tău, Doamne, iartă-mi fără de legea căci mă Vedeți? David recunoaște, Doamne, dar eu cred că David aici în psalm, din pricina faptului că era înconjurat de dușmani, de așa, vrea să se asigure că nu are nimic rău în viața lui. Vrea să se asigure că nu are nicio fără de lege. Deci și noi în viața noastră, când suntem împovărați, când suntem împresurați așa de necazuri, vrem să ne asigurăm, Doamne, oare am greșit ceva față de Tine? Oare este ceva din viața mea care oprește binecuvântarea Ta? Oare este ceva care oprește ajutorul Tău din cerul? Și vii la Domnul și spui, Doamne, recunosc că nu pot să fac nimic. Deci trebuie, în primul rând, să ne mărturisim, să recunoaștem starea și apoi, dacă citiți ultima parte și foarte bine Psalmul 32, al treilea lucru vine eliberarea. Atunci când vii și te mărturisești, atunci când îți recunoști starea, vine eliberarea. Uitați ce frumos încheie Psalmul 32, după ce își spune starea lui, după ce își recunoaște fără de legea păcatul, spune în versetul 11. Neprihăniților. Neprihăniților înseamnă cei care sunt eliberați, care sunt curați, care sunt sfinți, care și-au spălat viața în sângele Domnului Iisus Hristos, care sunt curați înaintea Lui. Spune neprihăniților. Bucurați-vă în Domnul și veseliți-vă. Scoateți strigăte de bucurie toți cei cu inima fără prihană. Vedeți, binecuvântarea Domnului, inima fără prihană, o inimă curată, neprihănirea, vine atunci când vii înaintea Domnului și îți recunoști starea, îți mărturisești păcatul din viața ta, ceri iertarea și apoi bucuria
apoi pacea, apoi binecuvântarea Lui Dumnezeu vine. De aceea aș vrea ca în acest timp de rugăciune să venim cât mai sincer înaintea Domnului, așa cum spuneam înainte, ca Domnul să ne dea o inimă curată, să venim cu o inimă sinceră înaintea Lui și Domnul să curățească orice lucru din viața noastră. În al treilea rând, psalmistul cere călăuzire din partea lui Dumnezeu. Este foarte important. Este foarte important ca după pocăință, după mărturisire, să te umpli de Duhul Dumnezeu, să ceri, Doamne, umple-mă cu Duhul Tău cel Sfânt. Doamne, călăuzește-mă ca să știu ce să fac de astăzi înainte. Nu? Dacă suntem curați, dacă suntem eliberați, trebuie să știm cum să trăim de acum înainte. Și aici am găsit 3 lucruri. Călăuzirea din partea lui Dumnezeu vine în viața unui om când el este smerit. Nu? Uitați ce spune versetul 9. El face pe cei smeriți să umble în tot ce este drept. El învață pe cei smeriți calea sa. Și bine, să mă întreb, dar cum să trăiesc smerit? Că m-am tot bătut, am încercat să mai tac din gură, mai zice unul așa, eu trebuie să tac, trebuie să vorbesc frumos cu el. Simplu. Filipeni 2, de la 5 la 8. Am să citesc. Uitați ce spune. Să aveți în voi gândul acesta care era și în Hristos Iisus. El măcar că avea chipul lui Dumnezeu, totuși n-a crezut ca un lucru de apucat să fie deopotrivă cu Dumnezeu, ci s-a dezbrăcat de sine însuși și a luat un chip de rob, făcându-se asemenea oamenilor. La împățișare a fost găsit ca un om, s-a smerit și s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce. Modelul nostru este Domnul Iisus Hristos. Noi trebuie să fim smeriți. În Ioan spune, cine îl cunoaște pe El, pe Domnul Iisus, trebuie să trăiască cum a trăit El. Este important, este cel mai important lucru. Cine îl cunoaște pe Domnul Iisus trebuie să trăiască cum a trăit El. Cine vrea să fie smerit, trebuie să fie smerit ca Domnul Iisus. Cine vrea să fie ascultător, supus, trebuie să fie ca Domnul Iisus Hristos. Este modelul din Cuvântul Dumnezeu. Al doilea lucru care atrage călăuzirea lui Dumnezeu, care te ajută să vezi ca lui Dumnezeu, este păzirea poruncilor. Versetul 10. Toate cărările Domnului sunt îndurare și credincioșie, condiție, doar pentru cei ce păzesc legământul și poruncile Lui. Deci călăuzirea din partea lui Dumnezeu este atunci când faci ceea ce Dumnezeu vrea, ceea ce scrie în Cuvântul Dumnezeu. Nu poți să faci ce vrei tu și faci să spui, Doamne, te rog, ajută-mă, călăuzește-mă, spune ce să fac. Așa un exemplu să zic, voia lui Dumnezeu este să nu-ți iei ceva și tu după ce îți iei, Doamne, călăuzește-mă și spune ce să fac. Păi, prea deja ai ales. Ales toată această călăuzire a lui Dumnezeu este din Cuvântul Dumnezeu, este din rugăciune, este din părtășie. Dacă noi vrem ca să primim călăuzire în partea Dumnezeu, în primul rând trebuie să fim, cum spune Petru, împodobiți cu smerenie.